1. Salutare tuturor, bine ați venit la un video. Astăzi ne vom juca din nou un joc de Roblox care se numește Fish. Nu știu dacă ați auzit acest joc, care mi se pare destul de interesant. Are și s-a făcut chiar și un update destul de interesant pe acest joculeț și am decis, haideți să îl joc și eu pe canal. L-am postat cam de vreo 4 zile sau nu știu, 3, dar este ok. Deci da, aici va trebui să pescuim, bla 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 bla. Da, noi ne ducem foarte frumos la pescuit, avem aici o uniță din câte puteți vedea. Așa, și noi va trebui să mergem la pescuitus. Așa, foarte frumos chiar aici. Va trebui să ne luăm o barcă, pentru că acea barcă noi va trebui să ne ducem într-un loc unde sunt mult mai mulți pești pentru a pescui respectiv. Așa, deci ne ducem foarte frumos la băiatul ăsta, la Shipwright. Și va trebui să ne luăm o bărcuță. Ce aș dori să cumpăr, să iau văd bărcile mele. Numai cea mai proastă barcă din da. Deci noi vom, de exemplu, spawna o barcă. Așa și vom... am căzut în apă. Boys. Mai ieși din apă. Da, și așa, noi trebuie să mergem la barcă, așa că, anyway. Așa mai trebuie foarte frumos să mergem în această bărcuță, iar cu ajutorul ei, noi vom putea să mergem în diferite locuri foarte... adică diferite locuri interesante. Doar că fața este că aceasta este cea mai proastă barcă dintre toate, deci vom merge destul de lent, dar totuși este mai bine decât nimic. Bun. Și să îi dăm. Așa. Mai avem și aici o barcă. Interesant. Doar că fața este că fiecare are barca sa. Și dacă fiecare are barca sa, gen nu poți să iei, să furi o barcă a altei persoane. Dar pentru mine chestia asta nu mă deranjează absolut deloc. Deci haideți să mergem. Este un submarin. Hai să intrăm în acest submarin. Bună, ocolește barca mea, mai bine mă duc. Fără barcă. Hai să mergem în acest submarin, poate cine știe, ne primește înăuntru, să vedem. Bună ziua, este cineva? Da, alo? Da. Cine? Asta eu, Felix, cine ești, mă? Unde sunteți, domnule? Păi sunt în apă, nu pot să urc, mă. Urcați, vă rog frumos, vă primesc. Cine ești, mă, tu? Diavolul mării? Da. Mă, ce? Stai, mă, pare este că vă cunosc. Mă, Ne cunoaștem? domnului Raul? Nu, sunt domnul Rolex. Domnul Rolex, adică domnul... Bă, da, domnule, m-a ajutat și eu bine să urc sau salut? Desigur, Fundați-mă un pic ca să-mi pot urca. Hai, ok, gata. Mai pe scurt să vă explic eu, astăzi Felix m-a plătit ca să-l învăț să joace Fish. Da, m-a jucat și un piculeț. Raul, dacă ai putea să cobori acest submarin ar fi foarte bine. Desigur. Gata. Este de ajuns. Așa, urcăm Urcă, închidem aici și astăzi, Raul... Bro... Bă, m-am urcat, mă, dar m-a trecut prin... Stai, mă, să mă pun pe scaun. Haide. Așa, haide, domnule. Închide ușa. Gata. Bun, astăzi ne vom juca Fish, că este un joc care avem o uniță, doar că nu se vede. Așa, avem aici o uniță, iar cu această uniță noi vom pescui peșca, de exemplu acesta. Acesta este un pește din lumea de lavă. Avem aici un mic caracață, o comoară și multe alte lucruri. Iar cu acești pești noi îi putem vinde și respectiv vom putea face mulți bani. Iar cu acești bani ne facem chestii mai bune. Și eu am făcut tare mulți bani pentru că tu m-ai angajat să te învăț cum să te joci Fish. Exact. Bun, unde mergem, Raul? Mi-ți spui și mie? Plecăm în vulcan. Facem o călătorie către mijlocul vulcanului. Ok, da, vulcanul este un loc foarte bun pentru expediție, însă eu nu am costum, Raul. Pot să-mi dau costum? Încă 100 de lei. Please? Sau chiar nu ai?
Încă un gust am în plus. Nu pot să-ți dau. Ok. 100 de lei, ți-am spus, 100 de lei. Cam nașpa, dar... Trebuie descurcat și fără costum, doar că s-ar putea să murim din cauza pentru că acolo este mult prea fierbinte, gen serios. Da. Te topești. O, prăjim ouă. Idee bună. Ok, deci am pornit pe drum, pentru că drumul este destul de lunguț, însă Raul este un mare profesionist la manevra acest submarin, pentru că, sincer, eu mă Da, și sunt mare profesionist în acest joc. Și sunt foarte... Dacă ne uităm foarte frumos aici, este pe locul 1, 2, 3, 4, pe locul 4 din toți de pe server. Deci am putea zice că este un jucător foarte profesionist la acest joc, adică orice joc eu îl joc, pare mi se că este cel mai bun. Rivals, Minecraft, gen... clasic, da, nu mă întreci. Mereu numărul 1. Deci aici avem, și hai să vedem ce mai am eu aici. Am și această baracudă. Nu prea este baracudă, dar vă dați voi seama, am și un rubin. Foarte frumos. Ce mai am aici? Am... Asta le iau pe toate. Mai avem tare puțin până la destinație, domnule. Ok. Ăsta l-am arătat. Ba nu, ăsta e un șarpe, peștele șarpe. Asta e o chestie care dați să vă prezint și eu pește pe care l-am în inventar. Și am un drill, care voi găuri submarinul. Mă, ce ai, mă? Peștele ăsta cam e... Ăsta e crab direct. Wow. Zici că acum e un fel de submarin cu clești. Da. Ok, poți să iei acum, poți să iei, ca să le arăt la abonați. Da. Am un drill cu care voi găuri acest submarin al lui Raul. Bro. Dar eu măcar devin bogat după ce m-ai plătit, bă. Ok, gata, nu mai stric. Am aici o comoară, am un fragment foarte special cu care putem debloca lumi interesante, corect? Adică este ca un fel de... Dacă ați privit serialul Slugterra din sezonul al 3-lea, episodul nu știu care, vă veți da seama despre ce vorbesc. Așa este un loc 4 de... Locurile trebuie să dai 4 persoane cu diferite chestii de astea, mă rog. Și peștele ăsta mi l-am arătat. Bun. Am ajuns la destinație. În mijlocul vulcanului. Pe mine m-a catapultat în aer. Iar pe mine m-a scos. Bro. Poate trebuia mai dinainte să... Bro, te-am plătit și tu te comporți așa prost cu mine, mă. Tu îndrăznești să te comporți cu mine după ce te-am plătit. Nu dau bani înapoi. Și s-a plătit. Eu acum... Unde ești, domnule? Hai de capul meu. Bă, dar stai, mă, eu am un SC cu 33. Dar eu am ieșit de pe server. Păi, Winscrew se păstrează. A, da? Da. Ok, deci... Nu degeaba mi-ai dat 1000 de lei ca să te învăț. Te-am învățat un lucru, gata. Ok, Brr, coșmar. Bro... Ce nu zic că mori? Dați like pentru a putea rămâne în viață. Hai mori, spawnează-te aici, la spawn. Te aștept. Deci, aparent nu putem să facem chestia asta. Ați putea da skip pe la partea asta, pentru că eu nu știu ce are obiectul meu, e stricat și îmi pot pune pauză. Și am murit. Wasted. Da. Te aștept. Bine, suntem înapoi aici la noi acasă, în casa noastră preferată, unde avem foarte frumos. Aici avem locurile noastre explorate. Te puteți vedea, avem și un cufăr cu bani pe care deja le-am deschis. Adică dacă ne ducem aici frumos la meniu, aici sus, vom da aici frumos aici la cufere și avem aici cufărul pe care l-am deschis și l-am pus aici frumos la colecție. Și Raul, peștele ăsta îmi face mult lag, să știi. Wow. Da, stai să-ți arăt ce pește eu am prins. Hai să vedem. Arată-ne. Ăsta. Bravo. 2000 de kilograme, eu duc 1000 de kilograme, nu știu de tine. Tu ăla nu știu câte kg are, dar ești a mea oare vrei să zic? Cât? 6000. 6404 miliarde. Bun, da. Acum faza asta și care? Cred că va trebui să ies mai devreme din apă. Cred că asta ar fi problema. Da. Ok, va ieși mai devreme din apă, dar va fi totul ok. Unde ești, omule? Să aici, înăuntru. Nu vă temeți. Bun, am putea să dați skill la partea asta, dar dacă doriți, de exemplu, să vorbim diferite chestii,
Trebuie să nu. Bă, da, Deci, ce vreau să vă spun este că acest lucru este destul de greu de farmat când ești la început, după aia devine mai ușurel, deoarece, bine, acum trade-ul este blocat din cauza unui artic cu Moby Dick, o balenă foarte, foarte bună, corect? Da. Spun corect? Care e și foarte, foarte rară. Da, Gigel, bă, Gigel, mă, nu mai fă la... Bă, Gigi, dă că-l pun pe Gigi-ul la culcare. Ok, Gata, am pus așa, Gigi la culcare. când blocat și face-ul. Bun, și în faza este că este blocat, dar poți face Am ajuns la diferite destinație. oameni la level 15 și astfel poți face rost de diferite. Da, astfel Raul vă va da pești. Că el este un profesionist la jocul ăsta. Ok, faza este că... Bă, dar Raul, parcă nu mergeam la lumea subterană. Nu mai mergem. Pe urmă. Vreau să le la bonanți. Ok. Haidem. Ok, go. Aici am o călătorie. Mai facem o călătorie, yay! Ok, voi închide trapa, ai închis, ok. Bun, și vreau să vă spun, da, că la level 15 puteți face... Stai un pic. Uite repede în chat. Spune da sau nu. Acolo semnul întrebării. Ok. Bro, iar gameplay pauză. Da. Parcă l-am scos pe Gigel. Acum, nu știu, poate se încarcă prea greu chunk-urile, habar n-am. Bine, dar măcar nu e așa de mare. Bun, am scos facecam-ul totodată, pentru că facecam-ul face lag la voce. Nu știu ce are facecam-ul cu voce, dar face lag și vocea rămâne în urmă. Deci, am aflat, mi se pare că e din cauza facecam-ului, dar mă rog. Și vreau să spun că puteți face trade și așa spus să primiți pești de 1700, 2 kg,5 ca acesta, care arată foarte bine, este un pește spadă, corect? Da. Un pește de foc. Sincer, eu știu destul de multe specii de pești. Ce-i drept. Da. Dar eu știu să mă joc Acesta este de un fel de biban. Bibanus. Dar peștele meu, da, e submarinul meu cu ce pești seamănă? Bă, sincer... Pe mă zic răspuns corect. Nu știu mai ce seamănă. Îți zic? Si. A tine. Bă, sincer, chiar are culoarea portocalie, dar eu sunt galben. Bă, tu vezi că aici eu am de ăsta un indicator. Uite, ăsta cum e la jumătate indicatorul. Când e roșu, asta înseamnă că e foarte cald, supraîncălțit programul. Știu, da. Acum este cam pe la jumătate. Wow. Eu mi-am echipat echipamentul. Ok, cum îi zice, am strângat pentru că sunt un pic de străcit, cum a fost și Raul, corect? De-aia n-am mai făcut așa de mult timp. Nu că nu am vrut, aia a fost străcit, am dreptate. Da. Și se am va rămas reapuca, fără corect? finanțare. Corect, se va reapuca. Dacă veți da și voi like la canalul și la videoclipurile lui, va vedea suport și bineînțeles că va face. Da. Și sponsorizez, voi bineînțeles cum să nu sponsorizez. Da. Ok, coborâm încet. Eu sunt cel mai fericit. Eu m-am îmbogățit cel mai mult. Da, este foarte prostit acest lucru. Dacă doriți tutoriale, vă duceți pe Discord-ul lui. Spune, Raul, mă ales și pe mine să joc fix. Și bineînțeles că Raul vă va învăța. Doar pe Discord puteți vorbi cu el, ca să știți. Da, nu vă dau numărul meu. Băi, și normal, mă, ce... Bun. Acum Raul merge cu spatele, ok. Să-mi spui că nu știu așa de bine locul când trebuie să ies din submarin. Bă, e blocat. Când trebuie să ies din submarin pentru că ca să nu mă catapulteze, ok? Imediat, domnule. Eu acum deschid trapa și tu să încetinești, adică nu mergi chiar așa de repede, ok? Știu, și asta fac. Ok, cred că pe undeva pe aici. Bate și soarele în ochi. Aici? Stai un pic. Hai, tu ieși, tu ieși. Ah, super, nu m-a catapultat. Hai, ieși. Yes, stai puțin. Bă, trapa nu-i deschisă. Deschide trapa. Bro! Ai uitat de mine! Gata. Hai, Aquaman. Bun, să Aquaman prin apa fierbinte. Bun, faza aici este că va trebui să faci puțin parcurs, corect, Raul? Nu.
Ba da. Eu zbor. Da, că Raul are această parașută foarte puternic dezvoltată. Bine, bună ziua! Da, da. Hai, bună ziua, bună ziua. Așa. Rola pare merge și mai repede cu această parașută. Bun, iar aici va trebui să faci niște puțini parcurs. Pentru că nu putem să mergem în lavă. Lol, dar pot să sar direct. Pot să sar și eu? Ajung? Nu sunt prea bun la Matrix-uri, dar... de aproape. Ok. Bun. Ok, așteptăm aici să treacă acest jet. A luat foc. A luat foc! Pompierii! Pompieri! Dar nu cred că pompierii mai ajung aici. Păi eu fac, știi ce fac? Eu merg pe partea asta și gata, să mai fac parcurul ăla. Că mă remuiește. Bă. What? Oh. Mai pot? Ba da, poți. Dacă am ei foc. Stai puțin să mă regenerez, că mor. Stai puțin, că dacă mă apropii totuși am foarte puțin HP. Stai, mă regenerez, ok? Ok? Ok, mă auzi? Bun. Dar cred că are probleme de că nu sunt mut. Surdomut. Am înțeles la istorie. Bun, hai că am puțin HP, ceva HP. Bă, nu. Poate mor. Poate s-ar putea să mor. Ok, deci Raul mă aude. Asta e bine. Suntem aproape de zonă. Asta este mult parcurs, corect, Raul? Ok, mamă. Nu iau foc. Ok, haide. Bun, că dacă luam foc, cred că muream. Și aici suntem foarte aproape de zonă. Ok. Suntem aici. Și ultima săritură ar fi aceasta. Nu, Raul, am luat foc. Hai că am ceva HP. Să aleg să mai răcoresc. Păi eu merg pe aici, eu Sigma. Ok. Deci am ajuns. Yay! De ce este aici o chestie fosforescentă? Îmi explici și mie? Este o chestie fosforescentă. Bă, ai tras. Cred că ai tras. Bă, ai tras tu un. Gata, am revenit. Ok, Da, ai tras tu. Asta am făcut, da. Eu nu mai stau mă cu tine, prosule. Glumesc, mă, glumesc. Ok, și aici foarte frumos vom pescui pești. Eu am, aici, cum puteți vedea, eu am de asta mai, unde este un piculeț mai bunișoară. Bă, ce ai la fel de aia, bună ca a mea. Bro, hai să mergem la, abonați, vreau să vă arăt un lucru foarte interesant. Corect, Raul? Și foarte scump, un lucru foarte scump, numai cei foarte profesioniști ca Raul pot intra. Și lua. Bine, intra poate oricine, dar lua, nu chiar. Avem aici o super duper undița care costă 300.000 și e bună. Stați un pic să citesc lucrurile care le face. Cât de cât. Stai să mă gândesc dacă să o cumpăr sau să nu o cumpăr. Răspunsul e: am făcut bani tare ușor, o cumpăr. Serios? Da, am cumpărat-o. Și mă prezint cu e bună sau nu? Interesantă. Gen, îți dă ceva în minus sau tot e în plus? Totul este în plus și are șanse de o mutație. Hai să cu ea.
Și kilogramele maxime sunt infinite. Serios? Da. Mamă, dar cu aia am spus. Da. Hai că dau la shake-uri aici. Bun, hai să vedem. Avem un pește normal, pentru că bara se încarcă normal. În aici click-uri, trebuie să dăm click-uri, să ținem click această bară albă pe pește. Și te-am luat un pește... Bro, ăsta nu-i de lavă. Peștele ăsta nu-i de lavă. Bă, care era, mă? Că am luat un pește ăsta. Care mi se... Uite. Bă, știu că am luat un... ăsta? Hai că iau toți peștii la rând. Ăsta? Da, uite asta nu-i de lavă, uite, Raul. Da, habar n-am ce cu acest pește. E baracudă, baracudă. Păi vedem la locul ăla verde. Bă, dar ce acolo prins mai bine sau ce anume? Da. Păi normal. Tu vânturi de alea puternice. Da. O, ia uite, mi-a picat o mutație. Ce pește? Ți-au făcut peștele mai lung sau care-i faza? Nu, mi l-a făcut mai valoros. Și să zic asta, repede mă informez pe cel mai tare site. Pot să-i fac promovare pe gratis, că îl ador. Ok, avem aici foarte frumos un pește, care cred că tot e un pește destul de bunișor. Această mutație îmi dă X5 de bani. Mamă! Mi-a dat, uite ce pește mi-a dat, deci că e direct de apă, nu mai este de... Ia arată. Uite-l pe ăla, că nu l-ai văzut. Nu. Nu l-am văzut, ia arată. Cred că e ăsta. Ba nu e ăsta, stai. Nu. Stai să văd. E, dă-l în culo, ce doamne. Drill, ametist, squid. Revin în câteva momente, domnule. Uite-l ăsta. Mamă, ăsta seamănă. Cu mine. Stai, unde era? Ăsta? Ia... LOL, ăștia sunt mai multe variante de pește de ăștia, ok. Raul, tu te-ai conectat? Nu. Ok, de ce te-ai dus? La locul ăla verde sau abar? M-a teleportat acasă, în casa ta. Ce? Bun, dar există și alte locuri de farmat aici sau numai ăsta? Ăsta și pe urmă când o să ajungem la următoarea zonă, putem să... Tu că aici este niște lavă crăpată, putem să spargem? Nu. Ok. Imediat vin, mă duc să-mi enchantez undița mea. Mamă, dacă ce pește mare, mamă, dar ce greu e să-l prind. Mă duc să-mi enchantez undița. Raul, am o întrebare. Ca să mergem să vindem toți peștii ăștia, apă, trebuie să facem iară tot parcursul ăsta? Da, sau dai live și revii și spawnezi în casa ta. Ok. Avem pirat pufferfish, un pufferfish de... Avem un pufferfish de ăsta... Haide să vedem, eu mă duc să-mi enchantez. Mamă, și că e buzdugan. Wow. Mă pun să-mi enchantez. Oricum, cred că voi sta aici până am gradul maxim, care cred că este 50. Cred că până la 50 de grade am impresia că poate rezista pe aici. Probabil. Dar tu costumul ăla are deci la infinit, corect? Da. Ok. Costumul meu super duper mega. Bă, ce se face reflux? Ce se face? Reflux. Da. Și acum se face flux. Bine, eu mi enchantez undița. Mi-a super tare. Te faci super tare, da? Da. Bă, dar iară mă, eu nu s-a pus pe și capăs pe lângă. Ce are jocul meu? Ce are? Nu mă las să enchantez undița. Păi că e zi, nu? Nu, e noapte. Atunci nu știu. Schimb, asta e pe... Vrei să învățăm simpla până să fac cum ajungi și în locul ăsta? Desigur. Ok, deci foarte simplu, deci va trebui să mergem la... Cum se numea insula?
La insula Roslit Bay. Da, la Unde, Rosebury. unde cumperi rezină. Da, da, da. Cel mai bun traducător englez. Da, da, da. Roslit Bay, cumperi rezină. Da, da, da. Ok, deci, mă rog, de la insula aia. Deci care e faza? Băi, acolo va apărea un submarin și voi trebuie să-l construiți, să cumpărați de la, adică se vă va da acolo un pațan, foarte de treabă, vă va da un drill, iar cu drill va trebui să faceți niște obsidian. Vă va da diferite bucăți, iar din bucățile alea este 5% șansă să spice și din ele vă va da bucățile de submarin. Și vă duceți, le asamblați, vorbiți cu ăla, spawnează ăla și practic te duce. Apoi va arăta o animație, iar unde e locul ăla, adică unde a dat cu raza aia, atunci acolo va trebui să mergeți. Da, da, ăla și va fi acolo poarta, nu-i poarta, e gaura, spre acest loc. Da, care Felix a crezut că această gaură era un meteorit. Pentru că era astupată. Da, da. Da, da, da. Bine, dar explici mie cum la gradezi. Sau tot trebuie să faci cu drill-ul? Și trebuie să pescuiești în zona aceea unde ești tu, trebuie să pescuiești 3 tipuri de pești și îți trebuie ceva să minezi cu drill-ul. Tot în zona asta sau unde? La început. Vrei să-ți upgradezi submarinul și să mergem la următoarea zonă de gheață? De gheață? Hai mai pescuim un pic aici și apoi vedem ce facem, ok? Da, da. Eu vreau să încerc să prind peștele secret din zona ta. În zona mea este să mai vedem. Deci unde ducem la... Unde era ăsta care se arăta peștii? Felix și abonaților, vreți să vă zic pe scurt ce s-a adăugat în update-ul cu vulcanul? Deci ăsta e nou, vulcanul ăsta? Da, e nou. Și ăsta e update-ul trecut. Aha. Un update trecut, care a venit peste câteva zile. A venit Krakenul, dar nu mă duc. Nu mă duc. Că stau cu abonații tăi. Cei 200 de abonați, care se uită doar 3. Ești în Iceland, o veni meteor, poți să te duci acolo să vezi ce piatră e. No. Eu vin la pațanul meu, a Felix, și la abonații lui ea. Forță. Bun, da. Unde vedeam unde sunt ăștia peștii? Ce pești? Pești... Cine pescuiește neapărat? Felix. Nu mă interesează ce faci. Cineva a cumpărat ceva cu Robux, un bundle cu Robux. Și bundle-ul ăla ne dă la server îi dă 64x lac pentru o oră. Și noi acum avem 64 de ori mai mult lac timp de o oră. Păi numai bine. Faci în direct live. Da, hai, pornește live-ul. Mai stai mă, că îi plictisit pe abonați cu tipul. Nu, glumesc. Bă, dar mi-a spus și mie, tu ai auzit de ăsta de Trovo, ai auzit? Da. Eu aud totul, eu am urechi, eu aud tot. Deci eu știu că auzi, că știu că nu ești surd. Dar mi-a spus și mie faza, adică acolo faci numai live-uri, numai stream-uri. Pe Trovo? Da. Nu, pe Trovo poți și posta videoclipuri. Mamă, mi-a picat un pește de ăsta greu. Oh, bun. Că e de asta, e foarte greu să încarcă. Da. Ești foarte greu. Nu vreau să-l pierd. Bă, să mișcă mult. Mi-am pus îmbrăcămintea pe mine. Hai, puneți. Nu. Eu ajung. Am pierdut. Ai pierdut? Nu. Da. Am pierdut și mișticul. La peștele ăla este mitic. Da, cineva... Era un mește de 1702 kg și... Sau chiar mai mult. Am luat foc, nu. Păi da, și așa e costum. Pentru tine nu e problemă. Nu, focul oricum îmi dă destul de mult damage. A, serios? Gen, costumul nu te ajută? Nu, costumul mă ajută doar pentru căldură. Din câte vedeți, chestia asta cu foc, apă nu este de la joc, bine, e de la joc, dar nu este faza este că e pus în așa decorațiune. Chestia asta mi arată că este foarte cald, avem 40 de grade și cred că stăm în până la 50. Pare. Știi ce mai pare? Că a ajuns domnul Raulcic. A, uite, îl văd pe domnul Felix. Păi și mai este încă cineva? Da, mai venit un pațan. Bă, e abonat? Întreabă-l, bă, dacă e abonatul.
Întreabă în engleză sau în română, ori în rusă, ori în franceză, Eu ori în englezul spaniolă. profesionist, imediat îl întreb. Stai să pescuiesc peștele. În această zonă există un pește secret, foarte rar. Uite, ca și fie pufferfish-ul ăsta. Acesta este... Acuși îți arăt. Dacă aș fi putut, ți-aș fi dat pești. Dar dacă încerc, ia uitați. Luăm, de exemplu, peștele ăsta. Nu pot. Pentru că... Nu pot. Explică, Da. Raul, că eu nu știu să explic. Pentru că a venit un nou update și o nouă balenă, care e foarte rară. Moby. Moby. Și cu acea balenă poate pica un nou enchant. O vinzi pentru un relic, care îți dă, are șansă să-ți dai un enchant foarte, foarte bun. Stai puțin că mi-a picat un pește rar. De ăsta mitică. Pentru peștele iată acesta lui Felix are minus 75 progress speed. Adică îl prinzi de 75 de ori mai greu. Nu 75, 65. Scuzați. Da. Și practic cu acel enchant foarte, foarte bun, care are 20% să se pună și 80 să dea fail, cum a dat fail Felix la toate clasele sale și au rămas ajuns iar la grădiniță. Practic acel enchant te face să ai plus 50. De exemplu, acum dacă ai fi avut acel enchant, era să ai minus 15 doar. Și la dar orice... nu pot să-l prind. Încearcă. Vezi ce pește îi. E pești ca la mine, e de la Mythical. E greu de prins pentru tine. Mamă, dar vine și de-abia la jumate îs. Iar mi-a picat unul. Și mie. La tine tot așa de greu se încarcă. Da, eu mă pricep mai bine. Eu sunt boss. Hai mă, vină, eu încerc să-i dau cu predictul, dar... Bro... Am ajuns seara la început. Încearcă. Hai, ne credem în tine. Dar nu mă, trebuie like-ul ăla bladă. Dați like ca să-i dați lui Felix putere. Hai. Am pierdut. No. De ce n-ați dat like? Da. Vor da like la următorul pește tău. Bă, sincer, nu mai vreau pești mythical. Vreau pești de ăștia normal, mă. Nu vreau mythical. Vor da like la următorul pește, zic eu. Eu știu pe abonații tăi, eu știu. Nu vreau pește normal, nu vreau pești de ăștia grei. Uite, al treilea pește la rând de la mare. Bă, unița asta e destul de bună unița. Vulcanic Rock. Nu la Nu lac. iar pește de... Bă, lacul ăsta mă disperă. Lacul ăsta, că avem lac foarte mare pe server. Și faza este că lacul ăsta mă disperă că eu n-am undiță de asta foarte bună. Da, chiar eu am uitat de lacul de pe server, sincer. Eu tot mă întrebam de ce prima atât de mulți pești de tipul ăsta. Îți trebuie un pește de tipul ăsta dacă vrei să ajungi la următoarea zonă. Așa că încearcă. Eu am unul mythical. Ai unul mythical? Bun, Da. bravo. Adică vei putea deja ajunge. Uite, ce dau cu portocaliu, semne exclamării. Nu portocaliu, galben. Sunt vreo 6 sau 7 tipuri de astea. Mai am un pic. De semnuri exclamării. Vrei să te învăț? Nu, stai că îl prind. L-am prins! 2707 kg. Știu. Foarte bine. Dar tu îl prinzi într-o secundă. Nu contează. Uite peștele ăsta. Da, tare frumos. La fel de frumos ca mine. Bă, se zice seamănă cu tine. Lumea pe mine oricum mă Știi și cunoaște. Aurora aia care tot e fantastică. Aurora boreală, dar că acum nu avem aurora boreală. Nu, bă, Aurora asta care o ai tu. Da. Da. Îți place undița mea? Da, No, e foarte potrivită cu skin-ul și cu Aurora și cu ulvediul nostru. Desigur. Hai, vreau să-mi piște peștele secret pe video. Haide. Care e peștele secret? Există un pește secret, un leviatan de magma. Știi, dați să vă explic ce s-a adăugat. Nu iar! Bă, da, mă disperă asta. Dați să vă zic ce s-a adăugat. Poate să pice și ceva mai prost, că știu că ziceam eu că vreau să-mi pice pești de ăștia buni, dar nu mai vreau. Nu mai vreau, că am undiță. Dar nu, peștii ăștia valorează la bani. Da, valorează, dar la nervi, cât valorează? Nervii mei nu mi-i fac, dar banii pot să-i fac. Hai că nu mai e chiar așa de mult. Hai, ați dat like. Raul, da like. Da, cred că dau like, cred că au dat like. Haide. Stop.
Nu, sunt la jumate. Haide, ține-te, te rog, aici. Nu te doar undeva, nu. Hai, te rugăm. Bă, dar Raul îi prinde în câteva secunde. Da, da, da. Bă, da, unițiile nu poți să mi le dai. Nu pot. Ți-aș fi dat o uniță. Dacă vreți, vă zic povestea acestui vulcan. Mamă, păi dar Raul știe tot despre jocul ăsta. Da, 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 logic, logic. Bă, Practic, dar pește... Minus are- 60, uite, acum minus... Nu 65, dar minus 60, de ce? Da, acesta, cu cât practic e mai rar sau mai greu de prins, cu atât se schimbă aricaia. Știi? Da, să vă zic povestea acestui vulcan. Mamă, a Acest sărit vulcan peștele, are- l-ai văzut? Da, e de la Mythical. Are 5 zone. Aceasta este prima zonă, care e foarte bună, și are un pește secret. Un leviatan, adică un șarpe, să nu, hai zic că așa. să-l prind. Este un șarpe de lavă, de Păi magma, ăla care zboară acum? care zboară acum. A zburat, bă, peștele, nu ai văzut că a sărit din apă. Mi se pare ăsta un pic. Da, da, ăla care l-ai văzut tu acolo. No way. Da, e foarte rar, e un pește secret. Nici măcar nu ți-l arată în dicționar. No way, l-am prins. Bă, și era Bravo. numai de 1400, Vreau să-mi mă. pice peștele secret, efectiv. Bă, dar ăla poți să-l prinzi din aer sau nu? Cum adică din aer? Bă, no way că e tot un pește de ăsta, uitați. Da, da, Dacă da. e un pic mai mic. E mai mare. Aici sunt doar, zic câți pești există în zona asta. 9. Și cu peștele ăla secret 10. Ah. Dar sincer, Bun, deci avem faci- Lucky Mess și chestia asta mă disperă foarte mult. Doar că Raul îi prinde foarte ușor, corect? da, da, da. Eu, boss de boss. Sincer că am aș vrea să plecăm de aici, sau vrei să aștepți un pic că pește. Vrei să plecăm? Stai un pic. Haidem, let's go. Hai să facem rost de următoarea zonă. Te poți duce singur. Nu prea știu. Problema eu nu vreau să pierd lacul ăsta. X64 lacul ăsta. Dar și vreau să te încerc să- avantajează mult. Da, da, da. Nu, am luat un foc, am luat foc. Da, pe mine mă avantajează tare mult. Și vreau adică să încerc să prind acest pește. Acest pește secret. Ei bine, hai că atunci merg singur. Mergi singur? Mulțumesc. O să vă dau niște instrucțiuni. După cum ați plătit, vă zic. Dacă vreți, mai facem afaceri și pe alte jocuri. Vă mai învăț dacă doriți pe alte jocuri. Da, da. Mereu disponibil. Băi, da, Raul așa e mereu. Da, da, da. Și portofelul pot să fie o leacă disponibil. Și dacă ambele aceste lucruri sunt disponibile, ne Știm. înțelegem perfect. Și timpul. De asemenea. Da, Băi, am impresia da. că eu nu pot să fac săritura asta, să mor eu. Bro. Dar eu nu cred că pot să fac săritura asta. Nu pot. Ana și făcut. Cred în tine. Nu, eu merg prin lavă. Eu merg prin lavă. Wow. Wow, primul om. Bă, nu. Era... Brrr. Ai murit? Nu. Este. Dar este cam aproape. Lasă. Îți cânt eu cântăl cel ca să revii. Gugu, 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 gaga. Nu e bun, să știi. Da, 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 da. Hai, cum crezi în pică? Hai, cum crezi în pică? Prind peștele ăsta, prind. No, cred că mor. Că eu cred că, hai să vedem, cred că și cu lacul care este pe server, cred că da. Ok. Bă, da, măcar mai merg pe unde trebuie, că la cât de mult merg. N-are cum, bă, merg pe unde trebuie, mă, că... Ok, mergem foarte frumos pe aici și cred că... am ajuns. Gata. Bun, iar deci totul este chill. Avem acești pești foarte
Interesant. Da. Ia uite-te, să găsești acolo într-o zonă, vei găsi ceva ca un fel de piedestale, ceva, unde vei crafta. Vezi? Hai că mă uite, stai că aproape am ajuns la spawn aici. Haide, te rog frumos, vreau să-mi pice. Vreau să-mi pice leviatanul de magmă, șarpele de magmă, să zicem așa, peștele de magmă. Bă, dar chestia asta nu-mi dă... Bă, crăpăturile astea nu-mi dau de niciodată. Ok. Wow. Da, uite, văd. Vezi Uite, ca niște piedestale? văd și că unul este negru, un pește de ăsta negru. Da. Uite-te, acolo sunt 3 pești și o piatră. Stai, acolo sunt 3 pești. Un pește ce-am făcut, ca prost. Ce? M-am dus într-un loc și mă teleportat aici. Știu unde. Ei, atunci du-te, vrei să... te descurci singur. Hai să-ți pescuiești puțin aici la suprafață atunci, că acolo jos e prea... Știu ce, uite, să zic că ai o șansă să-ți pici un pește secret într-o zonă. E destul de, nu tare greu de prins. Vezi acolo, găsești o piatră, ceva ca o piatră, ca un fel de mini-insulă. Mini-insulă? În care parte? Cum ești acolo la port, în partea dreaptă. Ești în față la port, în partea dreaptă, acolo vei găsi un fel de insulă. Și e destul de departe sau e prea aproape? E aproape, o să vezi. O vezi de aici. Stai să termin de pescuit peștele ăsta. Da, sigur. Pește, mergeți la pescuit. Băieți și fete. Ok, hai să vedem. Hai să vedem ce pește pică aici. În sfârșit mă bucur să văd pești ăștia normali. Eu mă bucur asta. Eu m-aș bucura dacă aș găsi peștele la secret. Normal, cu Raul, un pește de ăsta care eu mă chinui 5 minute și el îl face în 5 secunde. Da. Băi. A spus, Raul se pricepe la orice. Deci partea dreaptă zici tu, da? Da. Cum vorbești cu băiatul ăla ca să-ți dai de alea, să-ți dai bărcile, în partea dreaptă, dacă te uiți peste apă, vei găsi un mini-insulă. Și de acolo prins pește... Ai șansă să-ți pici un pește secret. Un pește mic care poate să facă muzică. Mă, ce? Mă, ce? Eu cred că mă voi îmbogăți cu undița asta. Și mai ales dacă îi pun și enchant, perfectă. De unde vorbești că ăștia cu bărcile în partea dreaptă? Bă, momentan nu văd nicio insulă. Dar știu unde știu că te-am văzut pe tine, că te-ai dus odată în partea aia, cred că știu unde. Ia de partajare. Nu, hai că lasă bă că mă descurc. Descurci? Da. Hai, descurci. Haide. Te-ai și un băiat, pescuiește. Așa? Îmi place să pescuiesc, mai ales cu 64x lac. Da, Raul, pentru asta e cea mai bună. Da. Sunt foarte fericit. Numai fericire. Aș vrea să aflu cine a cumpărat acest bundle. Uite, am găsit-o de asta. Ba nu, era doar un vârtej mic. Aș fi vrut să aflu cine a cumpărat acest bundle ca să-i trimit ad sau follow să-i bag și când se mai joacă să intre pe serverul lui și poate să mai cumpere ceva. Ba, tu tot faci aici un vârtej. Dacă iese o lumină din trânsul, nu o lumină, o fel de linie din trânsul, du-te în trânsul. Dar dacă nu iese o linie din trânsul, o linie din trânsul, spunem așa. Gata, am găsit, stai, uite insula. Ai găsit insula? Bravo. No way, încă cineva a prins un pește secret. Nu cred. Ăla mythicalul ăla? Ăla care sare în sus. Șarpele de apă, de magmă, să zic așa. Ok, stai mă să mă întorc și acum doar trebuie să-i dau înainte și... Îl vreau și eu. Îl vreau și eu. Și uite frumos că ăla nici nu știe că ăla e așa OP. Cred că știe. Numai eu nu aș ști. Par să cunoască. Uite, ăsta Harvester Spike. Ce-ai spus? La Harvester Spike, zona asta? Cred că da, mi se pare acolo.
Sau vrei să partajezi repede ecranul să zic? Hai bă să partajez. Hai, partajează repede. Să-mi spui când ai partajat. Gata. Când ai partajat? Da. Uite. Ok, să mă uit. Haide. Dați să văd aici. Nu. Du-te înapoi pe insula principală. Bro, chiar nu e aici. Da, nu. Știi ce-ți propun? Du-te și vinde-ți peștii și acuși o să vezi câți bani vei face. O să mă mir? Da. Că peștele de la... dar salvează un pește de la mitic. Unul din el să-l salvezi, ok? Ăsta care e de 2707 kg. Da, ăla. Ok. Salvează unul din ei doi. Salvează pe la mai slăbuț. Ăla de 1700 sau ăsta de 2700? Ăla mai slăbuț care e de la mitic. Mai slăbuț. De ăsta. Cu cornul ăla cu spadă, da? Ceva... Ia stai un pic. Blister Benny ceva. Blister like Blenny. Unul din aia doi, ăla mai slab păstrează și ăla mai grăsuț. Nu am, uite, Scalding Swordfish. Nu. Vinde toți pești mai scurt, oricum vei mai face rost de unul de la. Ok, bine, eu deja am omorât ca să mă duc la insula principală. Wow. Te-ai omorât și ai pierdut 2000 de bani. Mai ușor te dai leave. Serios? Da, și nu pierdeai bani. Bro, tu când mori pierzi 2000 de bani? Da, când mor pierzi 2000 de bani. Ți-am spus odată. Am uitat. Wow. Bă, dar lacul amu e crazy. Crazy. Ok, gata, mi-am vândut totul. Și am 23.000. Bun, bravo. Ia uite în inventar dacă mai ai ceva pești. Da, Magic Third. În afară de alea acum. Am drill-ul. Nu pește zic, nu iteme. Da, l-am. Ăsta de 2700 kg. Păi da, vinde-l și pe ăla, Că l-am pus cu steluță de greșeală. Ăla și steluță, atunci păstrează-l, hai păstrează. L-am pus cu steluță. Bine, bun. Îl păstrez sau să-l vând? Bro, no way, încă cineva o mai prins un pește de la secret. Poate nu sunt în zona care trebuie, stai că mă mut cu zona. Hai, vorbim și cu ăsta. Deja s-au prins 3 pești de tipul ăla și n-am prins niciunul. Mamă, cât am făcut! Am făcut $6.000 dintr-un pește de ăsta. Da, știu, tare scump, tare mult știu. Tare scump, da, tare. Da, când vei face 40.000 de bani, plecăm după undiță nouă și mai bună. Ești fericit? Da, fericit, dar vreau să-mi cumpăr o barcă mai bună, să mă duc repede acolo, să-mi iau submarinul și să plec acolo unde ești tu. Ok. Îmi iau o barcă puțin mai bună. Și cea mai bună care pot să-mi iau e de $7.000. Cum vrei, dacă vrei cumpără-ți-o, dacă nu vrei nu cumpără. Cumpăr, mă. Sau o barcă măcar care să pot merge normal. Da. Păi cum? Să fiu și eu de ăsta. E o barcă de asta cu motor, e aeroglistor. Dacă nu greșesc, s-a uitat cum se numește. Ea merge? Vezi că merge? Cotitura... Felix, sincer vrei zic ceva adevărat? Ce? Mi-a fost dor să fac videoclipuri. Mi-e dor să fac deja videoclipuri. Ok. Bun, dar unde este insula? Roslit Bay. Roslit Bay... Gata, am găsit-o. Ai găsit-o? Bun. Hai, te rog, jocule, dă-mi-l, te rog. Merge cu 55 pe oră, e bine, bună barcă. E bine, a mea merge cu 180, păi dar tot e bine. Și a mea costă 50.000, a doar 7.000. Exact. Dar submarinul este gratis. Pentru nu am submarinul, că numai la level 70 poți să spawnezi submarinul. Oriunde. La level 70, oriunde.
Dar la orice level se le poți spawna la pațanul ăla. Da. Băi, patani, mă. Nu putem cu un negociat și nu să spawnez eu unde vreau. Stau toți banii mei și spawnez unde vreau. Ce, Doamne, iartă-mă. Patanii? Aia mea nu spune nimic. Ok, hai că vin, dar va dura un pic să ajung, că știi că nu mă descurc foarte bine. Da. Spawn submarin. Ale, vreau odată peștele secret. Ce-o dat? Nu mi l-a dat, dar vreau. Îmi pun acum și îmi pun ceva cu mai mult lac. Și mai mult lac. Da, trebuie și mai mult lac. Da. Neapărat. Haide. Ok. Și hai să mergem jos, băieți. Intrăm aici. Hai să vedem, să mă gândesc. Asta are problemă cu nu speed și cu rezistență. Cam așa arată submarinul, ca să știți. Am văzut un submarin la level 4, am văzut. Bă, am ieșit din greșeală, în submarin. Ok. Bun, am văzut unul de level 4. Ce părere erau? Da, wow. E negru. Da, ăla e level 4. Corect. Ăla nu e level 4. E 3? Da, 3. Ah, ok. Stai, nu. E 4, da. Primul level este normal, pe urmă al doilea este care l-am eu portocaliu. Al treilea este... Asta cum... Al treilea este cel de gheață, să spunem așa. Și al patrulea... E negru. Este negru. Corect. Sunt negru. Sunt negru. Bă, am uitat că... Am naivă să spui negru. Am uitat că n-ai voie să spui negru. Păi negru spate răspuns, dar nu spate celălalt cuvânt cu N. Pentru hater e tot același. Pentru hater, dar majoritatea nu sunt hateri. Da. Bă, eu am pornit, deci efectiv, eu am pornit eu când mă uit pe YouTube Studio, mi apare, comentariile sunt pornite, dacă mă uit la un videoclip nu sunt pornite, nu știu ce-i prostia asta. Păi știu, trebuie să le pornești mai întâi, o să te învăț dacă vrei să-ți pornești comentariile. Eu vreau să te învăț cum să faci o poză de profil pe Canva. Știu, la un moment dat am vrut să-ți scriu mesaj la videoclipul ăla în care mi-ai furat contul, super șmecher. Vă zic, uitați-vă, super șmecher. Mi-a plăcut, dar ți-am zis, fără mai scurte și mai interesante videoclipurile. Și au fost foarte șmecher și vă zic, intrați acolo și dați un like și acolo. Că e super șmecher videoclipul. Hai, da, intrați și la Arau să dați like, așa îl faceți. Da. Și la acel videoclip am vrut să-ți dau comentariu că totuși voi mai filma cu tine, dar ce să vezi, comentariile nu sunt activate. Și bă, iar m-am blocat în același loc ca data trecută. Da. Și am pierdut 120 speed. Coboară în jos, mă. Ăsta nu coboară. Super. Apăsam pe Y, dar pe Q, dar nu cobora. Ok. Mergem în față. Hai sus, hai sus. A sosit toamna! Mai ce? Da, a sosit toamna. Poți să uiți acolo la iconițe și vei vedea o frunză. Și aici, dacă spui cu sonul pe dânsa, o să vezi că scrie autumn. Adică a venit toamna. Bă, dar noi a venit de-abia primăvara, super. Tare logica jocului. Da. Dacă tare chiar are o logică destul de bună, un sezon durează vreo 10 și iară dau un... Iar am pierdut 60 speed. Mega, ce e acolo? Megalodon? Mergem după dânsul. Mergi? Da, mergi tu, că tu tot poți să-l prinzi. Păi și eu mă chinui... Nu, eu nu mai merg. Atunci nu mergem. Sincer, vreau mai bine să prind peștele acesta secret. Și vreau să-l vedem pe videoclip în
O, nu are. E videoclip, vreau să-l vedem. Hai, te rog. Eu merg cu spatele, nu mai am chef să mă întorc fața. Un Nanaki, cineva, această persoană, începe a deveni Dumnezeu, a făcut din zi, o face zi noapte. Raul, eu am nevoie să închid videoclipul. Da, vă zic și pa, și pa. Da, vă zic și pa, pa, pa. Nu uitați să like.